Fabula Cioara și Ulciorul. A fost odată, într-un crâng, o cioară neagră. Sub un soare arzător și fără niciun strop de apă în cioc, sărmana de ea era moartă de sete. Nu plouase de zile întregi și fântânile erau secate. Dacă lucrurile vor continua așa, nu voi apuca ziua de mâine, se gândi cioara. Deodată sări printre crengi toarta unui ulcior și începu să țopăie de bucurie. Un ulcior cu apă, croncăni cioara entuziasmată. De îndată își vârâ ciocul înăuntru, dar ce să vezi, nu mai rămăsese decât puțină apă pe fund. Și cioara cu ciocul ei scurt nu reușea să ajungă la ea. Ce dezamăgire! N-am să mă dau învinsă, se gândi pasărea. Ea luă cu ciocul o pietricică și o lăsă să cadă în ulcior. Procedă la fel cu altă pietricică, apoi cu alta, apoi iar cu alta. Cu fiecare pietricică, nivelul apei urca puțin și curând cioara putu să bea în voie. Ura! Sunt salvată! Jubilă cioara cea isteață. Ați văzut, dragii mei copii? Cioara nu a renunțat nicio clipă la șansa ei. A căutat soluții până a găsit. Dacă v-a plăcut povestea, abonați-vă la canalul meu de YouTube. La revedere, copii!